Ce aveți aici, mă? Ce aveți? Da, e o parte, nu? E o parte, Mateniu, da? Ei, atunci mă duc acasă, nu m-ați așteptat, nu? M-ați așteptat? Da, m-ați așteptat. Oleu, greu. Bună ziua, dragi moși! Încă o dată, bună ziua, da? Ați fost cu mine, ați ascultat de părinte, da? Da, ca de doamnele educatoare,